Ca și femei, de multe ori când mergeți la medic, vi se spune că durerile articulare sunt o problemă. Bufeurile, o alta, iar kilogramele în plus, care au apărut așa din senin după 45 de ani, a treia problemă. Dar dacă v-aș spune că acestea nu sunt probleme separate și că, de fapt, ele sunt conectate între ele, m-ați crede? Sunt dr. Diana Gârniță, medic reumatolog în Statele Unite și astăzi vreau să vă vorbesc despre o situație medicală despre care mulți dintre noi medicii nu am vorbit suficient. Da, astăzi o să vă vorbesc despre o conexiune care schimbă felul în care noi tratăm femeile cu boli autoimune la menopauză. Ca și medic reumatolog, în practica mea, în fiecare zi, văd foarte mulți pacienți cu boli autoimune. Și dacă e să facem o statistică, cam 80% din pacientele mele sunt femei. Multe dintre ele vin la prima consultație în jurul vârstei de 40-50 de ani. Curios, nu? Aceasta este, de fapt, perioada lor de perimenopauză și chiar de menopauză. Și aici vreau să mă refer în special la pacientele cu boli precum poliartrita reumatoidă, artrita psoriatică și boală Sjögren. Studiile ne spun că riscul de poliartrită reumatoidă este de 3 ori mai mare la femeile care intră la menopauză prematur, mai ales sub vârsta de 45 de ani. Iar după menopauză, în general, riscul de a dezvolta o boală autoimună crește cu aproximativ 35%. Și poate vă întrebați de ce tocmai atunci crește riscul de a dezvolta o boală autoimună. Pentru că la menopauză, când estrogenul scade, se întâmplă mai multe lucruri în paralel. Sistemul imun se dereglează, pentru că estrogenul are rol antiinflamator. Apoi, metabolismul încetinește și grăsimea viscerală, cea din jurul organelor, începe să se acumuleze. Și de aici începe partea pe care vreau să o înțelegeți foarte clar. Această grăsime viscerală nu este un țesut inert, ea este un organ inflamator care secretă 24 de ore din 24 proteine ce produc mai multă inflamație în organism, proteine precum interleuchina 6 sau leptină. Și toate aceste molecule vin și întrețin focul și anume inflamația din organism. Așa cum am spus, întrețin inflamația, care devine cronică și în felul acesta sistemul imun rămâne mereu activat și vor apărea durerile articulare. Dar această inflamație cronică nu numai că menține sistemul imun activ, ea produce și o îmbătrânire accelerată, ceea ce noi astăzi numim inflammaging. Și în felul acesta, multe femei nu numai că vor dezvolta bufeuri la menopauză, dar ele vor avea dureri articulare și, în plus, se produc modificările metabolice. Și aici mă refer în special la creșterea rezistenței la insulină din organism și la kilogramele, în plus, de care vă vorbeam, care apar ca o consecință. Și în felul acesta se intră într-un cerc vicios. Dar acum, vestea bună. Există soluții. Terapiile hormonale de substituție cu hormoni bioidentici, plasturii cu estrogeni, transdermali și crema vaginală cu estrogen nu numai că vă vor ajuta să scăpați de bufeuri, dar vă vor ajuta și cu durerile articulare, durerile musculare și, în plus, vă ajută să vă păstrați musculatura, să vă mențineți oasele puternice și să scădeți riscul de boală cardiacă sau să preveniți riscul de a dezvolta demență, care este foarte mare la femei. Și mai am o veste pentru voi. Probabil că ați auzit cu toții de medicamente precum Ozempic, Mounjaro, Zepbound. E corect? Și multă lume știe că aceste medicamente te ajută să slăbești.
Dar ceea ce este extrem de interesant este că aceste medicamente au și rol antiinflamator. Chiar și în doze foarte mici au un puternic efect antiinflamator, adică vor scădea nivelul de inflamație din organism. Și în practica mea medicală, atunci când le-am folosit în combinație cu terapia standard pentru poliartrită reumatoidă sau pentru artrita psoriatică, rezultatele au fost fenomenale. Și studiile din ultimii ani, în special din 2025, au arătat că ceea ce am văzut în cadrul practicii mele este un efect real. Aceste medicamente nu numai că au scăzut nivelul de inflamație măsurat prin proteină C reactivă sau nivelul de interleuchină 6, dar au îmbunătățit și controlul bolii la acești pacienți. Dar vreau să fiu foarte clară, pentru că aceste medicamente, precum Ozempic, nu înlocuiesc tratamentul de poliartrită, dar ele pot ajuta la controlul mai bun al bolii, pentru că au acest efect antiinflamator. Dar foarte important este că nu trebuie să scazi neapărat mult în greutate ca să vezi acest efect antiinflamator. Dar întotdeauna vă recomand să faceți aceste schimbări cu acordul medicului dumneavoastră reumatolog sau al medicului de familie. Eu sper că aceste informații vă vor ajuta să înțelegeți mai bine ce se întâmplă cu dumneavoastră în timpul perioadei de perimenopauză și în timpul perioadei de menopauză, mai ales dacă suferiți de o boală autoimună. Vă îmbrățișez cu drag!